Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. În episodul de azi o să vă prezint ce produse mi-am luat pentru o partidă de 24 de ore. Vineri seară o să plec la Balta Sălcioara 6 martie și o să folosesc următoarele năzi. Prima nadă și cea mai bună, părerea mea, este acest Beta in Green de la Dynamite. Cea mai bună nadă de pe piață, părerea mea. Aceasta este o nadă foarte, foarte bună, ce mi-a dat foarte, foarte bune rezultate. Cum vedeți, costă 27 de lei. Să trecem mai departe. Un Method in Cage de la Feederix. Până acum n-am avut această nadă, doar că mi-am luat-o să o testez. Trecem mai departe. Un Wheel Crab de la Fiat X, Feederix, cu strawberry, cum vedeți, 15 lei. Nici pe aceasta nu am avut-o, dar mi-am luat-o acum ca să o testez. Trecem mai departe. Mi-am luat și câțiva peleți de 2 mm de căpșună. Nu sunt cei mai calitativi, de am zis să-i încerc. Mi-am mai luat Wafters de la Utopia, între 8 și 5 mm, cu Sopex și ciocolată. Uitați, așa arată. Au un miros foarte puternic. Da, și pe acestea le-am luat ca să le testez. Mi-am mai luat un Method Feeder cu tub, cum vedeți, de 45 de grame. Are inclus și un Quick Change. N-am avut până acum așa ceva, doar că am luat-o să o testez și pe aceasta. Cum vedeți, majoritatea produselor sunt noi, de asta mă duc mai mult să testez. Și ultimul produs de astăzi sunt niște ace de mărimea 12 de la Camasano sau ceva genul, cum vedeți, 13 lei. Acum par calitative, acum rămâne doar să le testăm. Și cam acestea sunt produsele pe care mi le-am luat. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să dați like, subscribe. Cu voi a fost Bâlân Fishing și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!